Bună, dragilor! Pentru astăzi v-am pregătit un machiaj de primăvară, un machiaj foarte, foarte colorat. Sper să vă placă și sper să îl purtați și voi să-l încercați. De asemenea, dacă vă place, sunteți invitatele mele să vă abonați la canalul meu pentru a fi la curent cu toate clipulețele pe care le postez. Și da, sper să vă placă, vă pup, vă iubesc și ne vedem data viitoare. Pa, pa! Pe pleapa mobilă aplic pigmentul Cheers My Dear de la MAC, care este o nuanță de levănțică. În pliul pleoapei voi aplica mai întâi o nuanță de blu, tot de la MAC, se numește High Def Cyan și o voi stompa apoi cu o pensulă pufoasă. Tot în pliu aplic un verde crud, se numește Green Space și este un verde absolut superb. Acum, pe 3 sferturi din plapa inferioară, voi aplica același verde crud. Pe sfertul de plapă exterior voi aplica din nou același bleu. Iar în colțul intern al ochiului și coborând ușor către sfertul interior al pleoapei, voi folosi Sephora Twinkle Light Eye Pencil în nuanța Twinkle Gold. Acum voi estompa puțin culorile. Iar pe arcad voi aplica un alb mat, pe nume Pure White.
La baza genelor aplic o bourgeois contour clubbing în nuanța 50 Loving Green. Iar acum folosesc pensula murdară de fard să estompez puțin creionul. Ca să termin odată cu machiajul ochilor, închei cu Mega Volume Mascara de la Wet n Wild și folosesc două straturi. Trecem la machiajul feței și încep prin a-mi contura pomeții cu Dallas de la Benefit. Ca blush voi folosi o nuanță de corai de la LA Colors Mineral Blush în nuanța Tenderling. Ca iluminator îl folosesc pe cel din duo-ul Ten de la Benefit. Și pe buze folosesc, fiți atente, vă voi întreba la sfârșit, da? L'Oreal Color Rich Caris Aqua Lacquer Lip Gloss în nuanța 103. Acestea fiind spuse, sper că v-a plăcut și să-l încercați și de asemenea vă aștept cu subscribe, like și tot ce vă doriți voi. Vă pup și ne vedem data viitoare! Pa, pa!